Grab. Deși știi că și eu, Și atrabent sau la familia? La familia, frate. realitate, eu nu pot să intru pe site-ul ăsta cu contul care mi l-a dat băiatul ăla, chiar dacă nu are CSGO. Vezi tu. Probabil, nu cred că ăla dacă n-are cont. Vezi și tu, încearcă. Ce Steam ID, alea. Tare, 3. La familia, frate. Nu. Ceea ce face și atragi putea să Doc sau de Lyric, frate. Și Doc e pe țeava, dar din toți ăștia ce mi-ai spus și atrapezi la familia Doc sau de Lyric, l-aș alege pe nimeni altul, tope. N-ai zis de nimeni. Hă? Ce ai zis? Ai zis și atrabent. La Deci familia. dintre Shatra Benz la familia Doc sau de Lyric, aș alege pe nimeni altul. Și nimeni altul face parte din? Și nimeni altul e un artist. Așa. Și face parte din astea care le-ai zis Nu. tu? Aș alege... Asta. Da, pe din ăștia 4, dacă ar fi să mă pus să aleg din toți, i-aș alege pe nimeni altul. Pentru că este poetul României, frate, un nou Mihai Eminescu. Păi de asta e așa, că nu înțeleg. Fie ai bravilor să o dați, îl pup la o să-i crească Nu, puța. stai așa, iubire, că n-am înțeles. Shatra Benz. Nimeni altul face din Shatra Benz sau Nu. e separat de toți care E există? separat, iubirea mea, n-au treabă cu ăștia. Așa, păi și chestia amuzantă, știi care a fost? De, cum ai zis, dintre măr și para aș alege banană. Păi da, Păi nu ai menționat și de-aia dintre și dintre aș alege dintre eu am astea zis, două. dintre Asta. toți ăștia, ce ai enumerat? Hai, Viorele, să nu facem diferență între Doc de Lyric. Și de Lyric e poet, frate. Dar, haide, vă rog frumos. Deci, nimeni altul cântă Doine, frate. Și Doina e românească, de când neamul și pământul. De când Ștefan cel Mare stătea cu burdicanul și dădea muielul la turcoaică. Nu, frate, nu mă înțeleg. Aștept. Unele mi le-a trimis, mi-a trimis AK-ul la Promis Side Misty, Aquamarine Revenge, mai multe. Dar ăsta a rămas, probabil nu l-au pe stoc. Da, ar trebui să-ți spună sau te face să aștepți până intră pe stoc. Exact. Da, uite, o să încerc să deschid o cutie de asta, așa. Frumos. Să vedem. Merge să-mi trimite unul din astea. Sau ce-o pic aici. Mi-l trimite sau stac. Închidem aici. Profile. Lol. Și unde e cuțitul meu, frate? Ia de la tranzacție. De la tranzacție. Da, mă, așa, frate, că mi-a dispărut ăsta aici, nebun. Inventory. Inventory. Teorii. Bă, ce-au făcut ăștia, frate? Ia dă și el la asta. Păi dai refresh la invent. Bă, ce dracu să Și dau? dă iar la Păi eu știu, poate nu ți arată pentru că ai trimis. Păi, de trimis am trimis-o, dar n-am primit-o. Ce pula mea? Lol. Holy Grab.